Fuck you. Da, acum n-are depinde că n-are la Google, nici la Dosh, nici la nimeni n-are. Că vreau să bag Cristian pe săl că n-a băgat niciodată vaselină la butuci când la Volvo, la ăsta 1.000.000. Știi? Ești cu care am vorbit eu ăștia, zicea că la 2 ori de când schimb plăcuțele, de fapt să bagi o mână de vaselină în capac, să pui capacul înapoi, știi? Și n-am mers să bag vaselină, că l-am încheiat. Am orat o dată jos la el. Și dacă vine chiar să spun că Doamne ferește, nu încolo pentru o mână de vaselină. Stați că stau aici lângă Rareș.